Hai băieții cu aruncarea ciocanului! Aruncarea ciocanului! Ha! Sticla noastră. Ce bine că ai pus capacul, ți-am și zis cu aia, o sparge. Cine? Adică stai că tu ești cu... Gigi în acțiune. Ah! Și? Exact. Aruncarea ciocanului, dubla 2! Ha! Aruncarea ciocanului. Da, ce aruncarea? Hai, haide, cu aruncarea ciocanului. Acum, ia stai. aruncarea ciocanului cu două mâini. Așa, mă, uite așa. Hai, mi-a ieșit semn. Nu mai chiburile. Uite aici. Una rapidă cu boltă pe sub mână. Cu borta pe mână. Deci aici, după cum vedeți, Liz Lazarus mă numesc. Deci acest suspect cu aruncarea ciocanului, Bailey View 17, să știe. Să spargi geamul, nu plecă. Ia da! Spargă geamul, mă, Ciocan! ia, de geam. Doamne, doamne! Păi, ce faceți? Ce e aici? Ciocanu! Rachetă! Fii vizibil! Bă, ești nebun! Tu vezi cu fiune! Aruncat la găuric. Uite mă, acum aruncarea ciocanului. Ia dă și un geam. Uite mă, aruncarea ciocanului. Să mor cu domn de aici. Bă, ia dați un geam. Nu mai eu dau un geam? Da. Bă, dă un geam. Gata, mă, gata. Gata.